Merge. Tocmai ce m-am întors din prima cursă, am terminat prima cursă pe anul ăsta de 30 de minute, a fost 40 aproape. Am fost și am documentat prima pistă de biciclete pentru ce vreau eu să realizez. A fost infernal de greu pentru că vin și după o perioadă de inactivitate destul de mare. V-am zis, eram eu cât un porc înainte, dar m-am îngreșat și mai tare, eram bun acum de Crăciun, ce să mai... Greu, dar frumos și sper să mă țin de astea 30x30. Îmi doresc foarte, foarte mult să realizez 30x30. Am descoperit o chestie foarte interesantă, am documentat, v-am spus, prima pistă de biciclete, sper să vă placă, o să mă apuc de montaj imediat. Interesant, greu și asta e doar prima zi. Sper să duc totul la capăt. Ne vedem oricum și mâine și cu rezumatul de la sfârșitul săptămânii. Vă pup, pa! Greu la deal, salut dragilor! Suntem în 2 ianuarie, marți 2 ianuarie, a doua zi pentru provocarea noastră. Abia am revenit dintr-o cursă de mai multe ore și puțin kilometri, pentru că merg greu acum, sunt grăsuț și mă descurc mai greu. 4 ore, aproape 40 de kilometri, 38 de kilometri mai exact. Mi-a fost foarte frig, cum am luat un strepsils, l-am în gură. Așa, fac și un fervex și sper să scap pentru că am făcut frigul. Am făcut frigul pentru că am mers încet, am făcut multe pauze, m-am jucat cu drona și nu cred că plătesc un pic prețul. Sper să revin pentru că am încă 28 de zile de făcut din proba asta, din provocarea asta, proba o zi. Bun. Să sperăm că ne vedem cu bine mâine. Vă pup, numai bine, la revedere! Hola amigos, ziua 3 is in the bag, cum se zice, tocmai ce am terminat, lumina nu foarte cruză aici, pare rău, asta e, va trebui să vă mulțumesc cu atât. Nimic impresionant, nu sunt cifre impresionante, 30 de minute, ca la carte, 31, chiar ca să fiu sigur că mi-apare păstrăva 30 și cam atât. De ce? Doar atât pentru că sunt obosit de zilele trecute, pentru că, deși am făcut doar 2 zile și n-am făcut ceva extraordinar, lipsa de antrenament se vede și asta este. Vedem cum ne raportăm la sfârșit de săptămână și cum ne raportăm la sfârșit de perioadă. Sper să rezist. Urați-mi noroc și eu vă urez la rândul noroc. Numai bine și spor! Iar avem probleme cu lumina. Nimic. Ziua 4-a. Gata, e în contul meu. Am minutele în contul meu de la ziua 4-a. Am terminat, nimic spectaculos. Deja pregătesc o nouă provocare cu domnul Aventurescu. O să-i pun pe ecran și linkul lui către propriul canal de YouTube, către canalul lui de YouTube. Da? Și trebuie să pun la punct cu el detaliile, să vedem ce facem. Facem începând de luna asta, concomitent cu asta, sau o lăsăm pentru luna viitoare? Aventurescu, să-mi spui. Hai, ne auzim și mâine. Salut! Cred că mă auziți mai bine acum. Tocmai ce m-am dat jos de pe bicicletă, aș fi tentat să zic nimic special. 30 de minute e o nimica toată pe trainer. Pentru mulți, dar pentru mine e enormă. Pentru fitness-ul la nivelul de fitness la care mă situez acum. Se simte foarte tare oboseală, deși au trecut doar 5 zile. Mâine o să urc ăsta, apropo, cu toate cele 5 zile. O să pun jos, să vă uitați jos la descriere, că pun și linkurile către Strava, se vadă că n-am stat degeaba. Se simte oboseala, probabil de la cursa pe care am făcut-o sâmbătă, cea de 5 ore, unde am înghețat. Cred că acolo foarte mult și mi-a fost foame. Cred că acolo și-a pus foarte mult amprenta foamea și frigul. Mi-a fost frig și acum mă resimt. Sper mâine, fiind weekend, sâmbătă, când urc și filmul ăsta, în jur de 10 m-am gândit să-l urc, de-abia atunci să mă trezesc și eu, să mă odihnesc ceva mai mult. În orice caz, continuăm. 5 zile, nu mai am decât o nimica toată, 25. Vă salut!